Salutare, salutare! Spun unii că, eu sunt credincios, creștin ortodox, să zicem. Mă rog la Dumnezeu și totuși am o grămadă de probleme. Am și probleme de sănătate, am și probleme de la oameni, nici nu mă simt bine, poate că am depresie, poate că, ce știu, nu simt cum ar trebui să simți, spun mulți. Spun și eu de foarte multe ori, dar am găsit răspunsul. Dacă le-ai avea pe toate, să zicem dacă ai avea banii care îți trebuie, nu știu, 1.000.000 de euro în cont, sănătatea perfectă, nu știu, relații bune, 7 copii, tot, vilă, piscină, tot, atunci spune-mi tu la ce ai mai avea nevoie de credință, dacă le ai pe toate. Acum tu o să spui, păi da, eu le-aș avea pe toate, dar tot aș fi recunoscător lui Dumnezeu, m-aș ruga. Nu, eu cunosc o grămadă de oameni care le cam au pe toate, n-am auzit cuvântul Dumnezeu de la ei, sau și dacă îl zic așa, ca și cum, dacă vorbește lumea de Dumnezeu înseamnă că o fi. Dar nu au, cum să zic, cu adevărat nevoie de Dumnezeu. Nu au nevoie de Dumnezeu, pentru că ei le au pe toate. De asta zic, dacă ai probleme și crezi în Dumnezeu, e ok, pur și simplu e ok, pentru că așa te testează Dumnezeu, așa te șlefuiește Dumnezeu. Și Sfântul Siluan a venit cu un cuvânt foarte interesant, venit chiar de la Mântuitorul Hristos: țineți mintea în iad și nu deznădăjdui. Deci și dacă le ai pe cele bune, bineînțeles, trebuie să fii recunoscător și foarte recunoscător, și dacă le ai pe cele rele, de asemenea trebuie să nu-ți păstrezi, să nu-ți uiți nădejdea, să nu uiți țelul, să nu uiți că tu lupți pentru mântuire și că există într-adevăr o lume de dincolo. Într-adevăr este greu, nu este ușor. Să fii credincios nu este ușor, să fii ortodox nu este ușor. Mulți zic, dar eu nu sunt ortodox, sunt altceva, pistol cu apă. Deci celelalte, în afară de ortodoxie, sunt pistol cu apă și le-am testat, le-am verificat, am tras concluziile. Dacă ești în ortodoxie, sfatul meu sincer, nu pleca din ortodoxie, oricât de greu ar fi. Fie că vezi știri la televizor cu preoți care fac nu știu ce chestii, care fură, care... Da, fac, dar și noi facem, și ei fac, și noi facem, toți facem, pentru că toți suntem păcătoși. Dar ortodoxia, adică această credință dreaptă și curată și puternică, adică numai că e dreaptă, nu știu dacă e dreaptă sau nedreaptă, dar e puternică, adică ai Sfântul Maslu, ai Sfânta Liturghie, ai privegheri, poți să ai un duhovnic, să primești un canon puternic, ai sfinți care... unii văd chestii, au darul acesta al înainte vederii și așa mai departe. Putere multă, foarte multă putere, foarte mult har, foarte multe locuri în zona aceasta ortodoxă în care dacă mergi, dacă bați cu putere și dacă chiar forțezi unele uși în sensul bun al cuvântului, adică să-ți dorești anumite revelații, le poți primi. În schimb, dacă mergi într-o altă zonă din asta protestantuță, pistol cu apă. Și pistolul ăla cu apă e așa, nu merge jetul, stropește un pic. Deci, ține-te de credință, ține-te de Dumnezeu, fiindcă eu mi-am dat seama că asta este mai important și decât banii, și decât relațiile, și decât sănătatea. Bineînțeles că le vrem și pe celelalte, normal că le vrem. Vrem să ne fie bine. Și eu îmi doresc. Chiar am un link de donație aici mai jos. Dar, în primul rând, Dumnezeu. Asta este ordinea corectă. Dumnezeu și după aia toate celelalte. Sfânta Liturghie și celelalte. Canonul de rugăciune și celelalte. Vorbele bune și frumoase și celelalte. Deci cam asta este. Spor!